Salutare tuturor, aici sunt cu prietenul meu. Nu întrebați de ce l-am negru vechi, dar asta e, dați-mi și mie dacă vreți să jucăm. Vom începe cu un meci de Battle Royale Ranked. Spune-și tu ceva, îi. Bună ziua, bună ziua. Dați like și subscribe neapărat. Cine dă like și subscribe, îi dau ad și primești de la mine Ghostface Bundle. Hai să ne facem același combo. Ai Star Wand, nu? Da. Hai că nu întrebați de ce o să mă aud prost, nu știu, așa e că eu dau de pe PC, n-am cameră, n-am microfon, n-am de asta, am dat căștile mele. Pe Fortnite mă aud bine, dar când dau rec mă aud mai prost, da? S-ar putea să mi se termine rec-ul, că am limită, mi se pare, la banul, dar dacă intru pe alte jocuri pot să filmez pe Roblox și așa. Și de aia. Momentan pot filma lejer și liniștit. La Bobu. Ce ai cu la Bobu? Nu știu. Gigi are... Mi-am amintit de Dobre. A, da, băi, nu știu dacă știți, am un prieten, mi-a dat schimb, ăla care l-am postat la mine pe short. Păi învățam să fac, să programez de-astea și poate, lumea nu fac de-astea, că știu. Poate, dacă mă mai enervează dată, poate chiar am să fac un program de ăsta lui și fur contul apoi. Dar nu cred că o să fac asta. După aia vom fi cei mai Sigma. Tough mentality. Da, Hai în... S-ar putea să nu joc așa bine, că nu m-am mai jucat de câteva zile. Aici. Și da, s-ar putea să fac un live când e admin abuse și să mai fac live-uri cu trade-uri pe admin abuse, event pe Fortnite și pe Stila Bernierot. Și s-ar putea să mai fac și live-uri când... cum se cheamă? Când mai fac... Pe Taco Tuesday. Nu, că e școală atunci. Și cum se cheamă, să mai fac live-uri când fac trade-uri pe un Lost X7 care, repet, abia l-am luat și am făcut, mi l-a dat un subscriber pe gratis. Ce să vă mint, mi l-a dat un prieten subscriber. Ce te merită, bro? Player. 34. Dar are arme. Mort. Nu prea are arme, micuțu, bro. Bă, treci încoa, bă. Da, că l-am aruncat. Trece încoa. Vezi că am player. Da, uite aici jos să văd. Unde-i? Am un M67 de lei. De ce a zis bro că are un name de 67 de lei? Sus, iarăși player. Acum. Vin. Bun. Și m-a spurat, am fost și player ăsta. Am player. Te descurci, că ai shotgun ăla, mamă, ne SMG și un căcat de are care mai faci pe glanțe. Mamă, Travis Scott. Ce să te mint, nu mai am glanțe pe are. Mort? Bă, dar parcă aici nu era, ce să-i? Ba, da, și după ce băgăm acest să dăm un meci de ranked reload. Adică eu n-am glanțe deloc, mă duc și am niște glanțe sau un shotgun sau arme, văd, mă descurc. Shotgun am văzut că era unul jos. Da, eu nu știu dacă ți-au pe cel mare, dar cel mai probabil ți-au. Mort? Era unul jos. Bun, rău. Avea shotgun sau ceva? Nu. Bă, Vin aici. Shotgun. Vino. Stai.
Așteaptă. Așa trebuie să găsesc un shotgun. Bă, Ai, tu unde te-ai dus, tu, aici. Am nevoie de shotgun. Găsim. Da, lasă, am ajuns la altă casă, poate găsesc aici ceva. Ce-s legendar, ce-s legendar, ce-s legendar. Bă, du-te, bă, de Ce ți-a dat? un SMG legendar, real precisă. Bă, dar nici aici n-am shotgun. Bă, stai rank, tu, nu? Da. Se pare că ne-a dat cu boss. Păi da, chiar războți. Da, n-am dat de moment. Farmează mesuri, farmează mesuri. Opa, farmazaulea dacă vrei. Ha. Finally un shotgun, dar e mai mult pistol shotgun de ăsta, ui. Da, tot. Vezi că e bun, vezi că e bun. Dacă are, nu știu, de exemplu, epic sau legendar, vezi că dă cam cât pampul legendar, vreo 200 și ceva din câte am văzut. Bun. Da, acum am mai și ca autora, nu că n-am. Ce? Nimic. Nimic. Se pare că mai au ceva în spate. Nu contează aici. Nu contează aici. Că vedem noi. Nu contează un loc, mă rog, am epic. Am deja un... Is this stuff Sentinel Shotgun? În 2067. Opa! Dacă vrei. Mamă, dar ea... Mamă, unde eu dar reboot acolo e. Bun. Da, m-am dat un pic pe mult. Nu contează, tot continuă filmarea asta. Și asta, mă? Care? What? Ce? Agile, aiming bun, aiming down. Stai să reduce. Unde What? vezi, bă? Ia, dă-și mie rapțin. Dă-mi-l Stai, pentru stai, că vreau să citești ce Dă-mi scrie. index, dă-mi-l pentru index. Nu ți-l dau. Aiming down sights has reduced recoil and spread and increased. Ia, dă-și mie să văd ce scrie. Dă-și, dă-mă și mie puțin. Dar nu știu, nu e la mine inventar. Bă, dar tu chiar ești un scammer indian, gen. Ei, deci să-i dau. Aici s-ar putea să fie cam mulți. Zici tu? Văd build-uri. Da, player în spate. Trage mine și cu telefonul în mână. De unde trage, bro? Nu se știe, stai. Mamă, l-am văzut. Dar cu Unde? ce tragea? Dar unde-i boss? Pe acolo. Uite, stai, l-am văzut. Stai, l-am văzut, l-am văzut, l-am văzut. Mamă, ce imori avem și noi. Stai că mai trag un din el. 26. Ce? Ce, mă? Nu, nimic. Eram iarăși. Hai să mergem acolo. Sunt mort. Da, vezi că nici tata la antrenament. Știu. Da, asta nu băgați în seama ce vorbesc eu cu ăsta acum pe... Da. Noi facem fotbal și... Alin, vino facă, trag doi în mie. Mamă, nu pot să trec unde. Și în față și în spate. Where you go? Opa, am găsit ceva. Ah, cred că e chest. Bă, vine la mine, vine la mine. Am găsit încă 7. Ăla de pe Alin, vine la mine. Îți doi. Un pic să-ți dau foc la chiloții aia, tăi. Mamă, ce pis mi-am luat. Ești un slab, gen, cum să ții.
Și mi-a dat și dans. Taci un pic. Am un aim de tot, bă. Nu ții. Taci, taci, taci. Arată scurul. Opa. Arată skill-ul ce e. Mamă, ești mort. Vezi că default-ul ăla e super transpirat. Mamă, mie, dacă îmi spamează, bă, îți mort. Îți mort. Ești GG. Mini, am timp. Nu mai am. Vai, Default ăsta nu ai mai pe reload. No, hai să jucăm la ceva la chef de fight-uri. Vrei Bedwars? Că data trecută am să jucăm Bedwars. Bine. Da, eu chiar nu știu cum voi posta acest clip, că pe calculatorul ăsta m-al și da, arată altfel. Gen, nu știu, da, mă rog, nu cred că vedeți voi acum, dar în caz că vedeți, eu timp limbar filmez. Aici am mai multe filmări când dădeam test la astea. Ce test dădeai tu, mă? Dădeam test, gen, când vedeam microfonul, de-aia mă aud prost, nu știu ce are de mă aud prost. Nothing eu. Hai, dai pe Bedwars. Stai că dau eu. Sau hai să jucăm ceva box fight. 2v2? N-am chef de box fight. N-am chef de box fight 2v2. Vreau ceva cu mim așa. Eventul, mă rog, ce ăsta? Garden vs Brainrot. What the fuck e joc? Bă, Hai Bedwars și gata, hai Bedwars și gata. acum îl bag. Mamă, încă mă doare cucuia la care l-am făcut cu kendama. Faile. Cât de prost pot să fiu să-mi dau kendama în cap de vreo 1.000.000 de ori și să am cucui. Bă, vrei să postești cu Kenda, mă? Game of Kenward dacă e. Dacă vrei. Dar vezi că acum nu sunt muted, nu vorbi despre kendama. Ia. Doamne, dați voi un subscribe, că chiar m-ar ajuta acum. Ai cât subscriber ai? 1. Care e ăla? Tu. Confirm. I-am dat confirm. Hai pe 2. Ți-a dat invite? Gata. Hai, pe ce te-ai dus? Pe 2. Hai. Bă, dar să-și mai aduc kendama. Nu mă mai aud. Mă auzi? Da. Stai să dau niște... Dă-i Sakura. Bird. Taci un pic, taci undeva. Dă-i Sakura, bă. Bird iarăși. Ei, i-am dat clasic. Da, clasicul e cel mai bun. Da, clasic e cel mai șmecher. Bica. Stai așa, să dau un chef flip repede. Bă, dar n-am dat, bă, Da, nu până de știu. tu chem flip-ul ăla. Ia, dau un juggle din airplane. Airplane? Bă, dar nu te bă. Bă, dar eu nu primesc deloc, lemn, bă, scammer indian, bă, indian scammer. Indian Scammers. Scamă. Așa. Ok, bun. Bagă pereți pe acolo, pe lângă scări. Hai să bag eu pe slab. Bagă tu, bagă tu, bagă tu. Slab de aia nu pot să mă așa bagă. Mă, da, mă, și joacă cu Kenda. A, da, stai bă, hai să jucăm strategic, bă, gheiule. Toate astea fă-le așa și fă bază, uite așa, fă în continuu boxuri, așa, apără, bagă-i tripul. Acum strâng 500 lemn. Fă scări din alea acolo. Cum au făcut ei atunci, l-au făcut în sus, aveau la distance. După aia trebuie să mai și băgăm pe sus. Acum las armele, că nu o să fim acum atacați.
m-a dat cel mai bazat ca să fac ăsta. Uite, am și eu. Uite așa și bagă-ți pe ambele părți, facem așa, de aici, din spate se începe, bă. Uite așa, bagă-ți cât pe aici. Pe fiecare parte, de fapt, uite așa. Și bagă extra layer. Tu ocupă-te cu scările acolo. Că eu fac, uite, pe aici. Uite, știi, și facem așa și... Mamă, bă, cum arată! Da, mă, da, acoperi, bă, le faci groase, bă. Da, avem deja 115 minute, cred că mai doar terminăm. Și avem și fotbal, noi, bă, lu. Asta e. Da, la 7. Da, ăla care l-am băgat la jur, care mi-a dat schimb. Face fotbal. Am luat să dau bunarea pe el. Și o să ai băgat cu ăla. Dacă l-am mâncat în bucuți la lui când dea schimb. Eu am zis, dacă dai schimb, ești cu. Nu m-a ascultat. Uite, eu acum chiar o să fiu. No joke. Uite, bă, fii atent, stai. Uite, bă, așa, bă, uite, eu am făcut box și l-am înconjurat, bă, știi? Uite, acum niciun loc nu trebuie să fie liber. Așa. Și aici o să fac labirint aici, ăla care o să încerce să ne spargă patul. Să văd eu cum trece de labirintul ăsta care îl fac pe aici. Da, nu mai am meturi, bă. Dama, se joacă cu Kendama. Așa, dați vârare, gata, și te acoperim tot, așa acoperim. Bă, da, chiar nu facem noi. Că noi dacă le facem mai mari, cumva trebuie să le și acoperim, bă. Uite așa. Da, stai că pun eu cărămidă, că am 450 cărămidă. Bă, să mă duc eu să iau la magiul ăsta? Da, du-te. Am căzut. Nu, n-am căzut. Am dat clați. Ce insane. Băiatu, am un pistol, hai. Te ține dacă te bag cu un pistol, ești cu. Mă lasă de fără dacă fac un pistol. Ba, nu, vezi ce tare pistol. Avea și el, să-i dau foc la casă. Bun, vorbește buțin. Bă, dar ce ai, mă? Nu. Nu știu cine îl știe pe sosul G. Mi-a dat pin și mi-a și răspuns la comentariu. Ți-a răspuns? Da, tu n-ai văzut? Ți-am dat screenshot pe WhatsApp. Da, ce ți-a răspuns? Mi-a zis adevărat. Ce tough. Ba nu, mi-a zis real, așa. Sară? Iau asta. Ia, ai continuat să faci tu pe aici, că ne trebuie extra aer. Da, ia uite-te o leacă. Mamă, cine încerc... Bă, suntem atacați. Da, sunt Gigi. O tras în tine? Era. Dar ne distrugeți munca. Bă, uite gay-ul! Bă, dar asta chiar crede că ne distruge patul sau ceva când trage de acolo. Bă, chiar crede. Iar oricum o să facem cu metal. Noi aici nu, acum ne trebuie arme nouă. Eu mi-am luat. Mai eu nu, eu eram în coaste, că eu îmi consum toate astea ca să fac aici bază. Că mai știi cum ne-a bătut pe ea ieri. Cred. Ne-o spart ceva, dar nu știu ce ne-o spart. Mi-am dat cred. Mamă, ce... Bă, dar de unde... Bă, vezi că ăsta ne distruge baza pe aici jos.
Oaile. Corect, iarăși? Mamă, și metal nu, deja. ce me... Ce? Uite acolo. Bă, Alin, dă-te jos, Alin, dă-te jos, că o să fie dărâmate build-urile. Nu te handicapa, bă. Bă, vorbește frumos. Bă, da, mă enervează. Uite, fii atent. Du-te, bă, că... Mă duc să-l ajut pe ăsta. Bă, da, poate să-mi trec cu el, mi-am un sniper ăsta cu fracă, nu mai pot. Andalul ăla, trece la toate. Mamă, ce trebuie să fac acum. Ua, ce copt! Vai, ce copt sunt! Sunt 1 HP. Mai eu îmi fac acum dimineața. Mamă, dar cât de mare era înainte baza. Uite, acum ăștia își fac bază mare. Bă, dar fii atent, am, uite, fii atent, fă uite așa. Fă și jos, fă peste tot. Bă, Alin, îs mort. Vină cu a. Nu pot. Lasă-mă că fac eu aici, dacă tu nu poți. Dar trebuie să facem și jos, Ion. Uite așa. Vin la noi în bază. Vezi că vin la noi în bază. Dacă să ne dau să trec. Și eu scam mort. Și mi-a cer dilut. Aveți ceva bun? Da. Toate armele albastre. Bă, fii atent aici, vezi cum fac eu? Vezi unde am limitat aici cu lemnul? Uite așa, dar faci de jos, ai înțeles? Uite, stai un pic, face până atunci. Uite că aici jos fac cu metal. Bă, fii atent, baza aici jos. Fă, uite acolo unul. Uite acolo un copil. 13. A, ăla-i bot, bă, prost mai ești. Deci noi ai, deci, bă, vină ca ia de alea, uite aici apărare și uite aici. Du-te mai încolo, uite până aici. Și faci peste tot așa și faci, Stai cum? uite așa, vezi? Și faci de aici, o facem până... Am picat. Mamă, bă, cum ce-a făcut ea. Păi da, așa faci și eu să facem, îi copiem, dar o facem mai mare. După meciul ăsta ai să incident în marea. Am așa, bă. Stai și apoi. Da, și fă, uite, până acolo, vezi? Uite, stai, bă, Stai, nu, bă, știu cum să fac, bă. Bă, stai, lasă că Bă, știu. dar nu așa, că e mică, uite. Stai, Mamă, ne-a distrus ăștia cu rocket launcherul lor. că mor tu. Suntem atacați. Și au rocket launcher. Stați un pic, uite. 13. 13. Dar de unde au ăștia rocket launcher Bă, deja? fii atent. Ne ocupăm de bază, unul stă apără baza, tu ții pereții, ăsta nu mă auzi. Uite așa. 91, 31? Unde e rocket launcher-ul? Din fond. Nu știu. Că nu vă cred că din fond. Mamă, patul ăla de la echipa 2 e deja aproape distrus. Da, mă, da, stai un pic, acum mi-au eu lui de ăsta bun. Îmi iau, mă fac full loot de ăsta bun. Ai la major. Dar am nevoie de vreo 312 fără mine. E foarte legendar, oh my god. 325 fără mine, hai! Hai, gata. Deci îmi iau... Mi-am luat snipe. Da, am văzut că deja intrat după noi. Exact, era să mă. Shotgun. Așa.
Bro, avea pump legendar și a murit. Bă, cineva trage. Bă, ai deschis safe-ul? 91 crack, easy. Alin, am ceva pentru tine. Mamă, da, Ai hunting? da. Ah. Bă, Ce bă? mă distră să sta baza de sus. Stai alea, îi dau acum. Hai că te apăr aici, că și eu. De unde? Pune check. Mă duc pe el. Uite-l aici. Bă, dați-mă, l-am văzut. Mamă, bă, acum un 3 ani. Bă, ia tu bani. Stați un pic. Bă, tu stai acolo, nu veni după. Bă, propriu, stai acolo. Pentru că, uite-l vezi? El o să trebuia să tragă în amândoi, dar nu poate. Uite. Uite-l acolo. Uai, ce mi-a trecut sniper pe lângă cap. Ai mele. Da, legendar. Bă, ce noroc ai. Arată skill-ul Păi l-am cumpărat. Bă, fă baza, că a plecat, Bă. Cărămidă, Stai la că mă duc la și metal, diamante. asta ai nevoie. Cărămidă și metal. Stai că mă duc la Că e diamant. mai greu de distrus asta. Bă, dar da, Hai că acum vin. du-te mai mult, se pune la ăsta. Ăsta să-i cam lent. Până unde? Se pune aici, da, am eu mult. Stai. Uite așa. Și facem în continuu, nu facem ca acoperișul. Acum noi lasă playerii. Jucăm pe defensivă, iarăși. Vine player la noi. De unde știu. Player, că-i văd pașii pe hartă. Și era să cap. Bă, ăsta ne distruge, bă. Nu-i ca ăla player, dacă mai știi pe ăla. Da. 49? Foaile ce Bravo. cap i-am dat. Uite-l acolo. Bă, da. Bă, ăla e un bot acolo și nu pot să mor botul. Uite. 2 diamante. Stai. Ok. Bă. Stai. Ce? Mamă, fă repede, că ai timp. Bă, aici puteaua, facem dita mai mention ăsta noi. Ce bă? A murit. Cum? Trece înapoi, Am mare. căzut. O să tragă după noi. Nu! Bă, am trecut iau. Ia cărămidă și metal, lasă-le. Dar nu mai n-am cum că te bagi în față și nu pot să iau materiale. Mamă, deja suntem atacați, bă. Te văd că toată lumea joacă cum jucăm noi așa. Că ne-a văzut. Dar ne-am văzut la început că ne-am făcut de aia înalt. Uite bă, că am reușit să fac toată podeaua asta mare. Dar ai nevoie la materiale. Pe bune. Dar uite bă, când o faci, scările... Stai, nu consumam... Așa, lasă, dacă nu mai consumam metal pe scări. Uite bă, am cărămidă, stai, mergem cu asta. Acum Deci eu am cărămidă. facem un layer lemn. Ai grijă că s-ar putea să schimbi. Dacă pe pereche. Ai cărămidă, fă tu, continuă tu și pe etajul. Stai. Mă duc să mai iau materiale, că nu am multe. Și nu cred. Fugim. Nu mai văd. Bă! Stai. Bă, ce-ți trage ăsta nostru în shield-ul lor? Trage acolo, că shield-ul lor e mort aproape.
Șoai, bă, dar am nevoie de rocket so Bă, bad. uite patru, deja vedem patru. Bă, Alin, știi ce am luat? Am luat clingăre. Uite acolo. Acum joacă defensivă. Bă. Am luat clingăre, bă, am luat clingăre. Bă, nu cred că mi-are metal special la ăștia cu mob. Bun. Ai metal, ai cărămidă? Continuă tot ăsta cu cărămidă, așa. Da, stai. Hai, bă, lasă clingărele, dacă ar... Eu mă duc să iau la magie. Nu mai am meț, ai meț, dă și mie niște lemn. Stai. Stai. Ai, ce-am băgat? Hai. Dar nu toate materialele, că acum eu trebuie să... Lasă continuarea, hai, lasă. Tu continuă E bine. dacă mai ai meț. Eu trebuie să iau la magiul ăsta. Da, mă duc să-mi iau meț. Mamă, cât foi. Mamă, ce refill mi-am făcut. Bă, am luat la magiul ăsta. Se trage după mine cu sniper, vezi. Mamă, bă, ce-a făcut ăsta? Adică? O făcut ditai drumul spre ăsta. Defensivă, repede, defensivă. Mai întâi facem pereche aici, că... Bă, dar stai! Continuă tu, bă, că vezi că suntem atacați, bă. Bă, vezi că am la magiul. Player, vine player la mine. Vine player. Să mor pe chiar tine. Am deschis bolul, dar vreau să văd că... Bă, câți coin ai? 0. Să mor eu, că am deschis bolul ca prost degeaba. Că nici eu n-am. Am 20, mai trebuie 30 să-mi iau rocket launcher. Bă, fă grind pentru ca să faci tu și aici mă cam să facem rocket launcher. Și că cam spamezi cu ăla. Nu mai am mețuri. Să mor tu. Am eu. Continuă tu dacă mai... Eu fac mai Dacă continuă cu piramidă sau cu metal. Uite că am reușit să fac toți pereții. Și nu mai am. Și metalul nu-l folosi pentru pedea, bă. Pentru podea. Bă. O venit. Cine a venit? O plecat. Uite că să, bă. Băi, și 6, nu cred că avem timp să terminăm runda. S-ar putea să terminăm early. Da, dacă nu vezi notul lui ăla. Văd ceva legendar. Bă, e ceva legendar acolo. E bune. Văd ceva epic. Un diamant, atât. O, bă, n-am să mai plânge. Fii și tu recunoscător. 2 diamante. Strânge diamanți o grămadă, că știi că ne trebuie. Uite, ăsta-i tank-ul, nu vezi? De acolo. Gata, bă, am full lemn, dar nu prea-mi trebuie lemnul. Mi-aș lua un are, dar de ce stemii nu prea-mi trebuie are. 200 metal bani. Unde vreau să fugă, bro? Eu vreau să păstrez ăsta, dar mai întâi mi-am luat de asta. Gata. Bă, trebuie să strângem pentru rocket launcher, ok? Mai auzite? Da, de ce, bro, trage în mine? Am 5 de-astea. Le pun la ceva. Bă, da, o facem cu... Facem cu ceapă. Ce cu ceapă? Dar nu prea... Bro, trage în mine! Că e furat ceva, vezi? Nu i-am furat nimic. Poate ai furat un diamant ăla. Nu știu. Cred. Mai întâi mereu faci pereții, că uite, deja avem noi metal. Că la noi asta ne trebuie, că data trecută meciul când am jucat noi, și că noi n-aveam bază bună. Mama, am full la toate. Și la metal? Da, că l-am bătut pe unul și avea full la toate. Continuă și fă tu atunci. Stele. Uite aici, dar mai întâi faci toți pereții?
Și podea o faci cu cărămidă. Unde? Aici, la mine. Foaile ți-a făcut micuțul, bro. Le era acolo. Nu, și nu. Ăla Deci e ce genul. fac? Continui tu aici, faci podeaua cu cărămidă, vezi? Bă, dar tu nu mi-a dau... Ba da, e bine, faci bine. Am crezut că mi-a dau diferit, mi-a spus la. Bă, mă duc să dau atac acum, că am făcut tot disensul aproape. Să nu mă distrugă unul. Vă rog, nu mă distrugeți. Vă rog, eu nu mă distrugeți. Player builds are about to get damage. Bă, sunt la patul lor, le distrug patul. Uai, ce morți era să fim. Bă, le distrug patul la numărul 4. Bă, cred că facem tapă din meciul ăsta. Da, bă, să-i tapă din meciul ăsta. Da, GG. Gata? Mamă, vezi că era un siren când îl omori, dă-i emote, frate. Că au avut target pe mine tot meciul. Bă, uite acolo trebuie să dăm target noi, ai văzut, da? Au rocket launcher, ai gold. Stai. Dar avem generator. Și noi nu ne-am dat niciun tip. Vezi că o construcție până să ne facem bază. Ia vezi ce am făcut aici sus. Mamă, avem 36 de minute de construcție, mă. Cam 30. Cine ia elicopter? Bă, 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 bă! Bă! Ai gold. Uite acolo, player. N-am. Uite siren-ul. Uite siren! Când îl omori, te rog, dă emote. Ce face ăsta, bă? Bă, bă, ce-am făcut aici, bă? Uite, acum ne trebuie să câștigăm dacă avem bază mare. Ce faci, bă? Dar nu mai am, că vreau să ajung aici. Mă! Bă, Alin, Alin, du-te și ia cărămidă și metal. Hai că mă duc acum, bă. Că nu mai am cărămidă. Bă, după ce faceți ajung să facem și noi acoperim. Chiar dacă ăsta nu e Minecraft, nu facem ca să dai bază mai mult. Vai, ce era să Bă, am cad! găsit gold. Bă, poți să-mi cumpăr o chestie fan, mai îmi trebuie 10 gold, bro. Da, adu, bă! Gata. Ăla, Am ce adus, hai să continui eu. Dar trebuie să-mi cumpăr o chestie fan, sper să fie... Ha, ha, ha. Golunai. Este o leacă. Ce fac? Construiește, bă, mai repede ca să parcheze Dar elicopterul. nu pot să ajung. Uite acum. Era să fim morți. Dar nu stai aici, bă, bă. Oh, shit. Gata, bă, Da. gata. Vezi că ăștia tragă noi, vezi. Stai la pat acolo, că am rachete. N-am rachete, ai tu? Am rocket launcher eu. N-am. Fac operișul. Stai. Patul acolo ar trebui. Foaile. Nu mai fac operiș, că n-ai nevoie. Bă, ia și tu, te rog eu, ia-mi și mie rachete, te rog. Foai, dar n-am gold. Mai am doar 2, trebuie să le dau atac. Fii atent, o să-mi ascund aici mețurile. Bă, dar fură ăsta toate coinsurile. Nu le lua. Hai
să le ascund aici că, în caz că mor, da? Da. Eu nu mai am meciuri, vezi că le-am aruncat, da. 10, Nu bun. să-mi iau lemnul, că lemnul nu prea ne trebuie. Strâng 20 ca să-ți iau... Ca să-ți iau 2 rachete. Am 6 diamante, le ascund aici, bă. 20, stai că... Hai bă, coinuri, gata, bun. Spamati, spargeți aici. Să spargă cineva mie drumul aici, vă rog. Vin la noi. Suntem morți, Ba nu, suntem morți. O dat air strike. O dat air strike. Alin! dați efecte la el, gata. Gata. Sparge! Bă, asta ce trebuie să mor mai. A murit eu, de fapt. 64. Bă, să mor. Banu. Not yet. Ia meu iar. Dă-le atac, dar vezi că 7 HP. Cred că mor primul. Vezi că ești mort. Nu am mort! Gata, băi. Cam așa a fost.